Cuprinzele din Iași, suntem ca niște frați, sectorul ultra este la garaj. Cuprinzele din Iași, suntem ca niște frați, sectorul ultra este la garaj. Lasă-l mă, Sardu, pătolea! Băi, faceți, bagă la cremată, să dă foc la cremată și casă! Încălzim! Că ne mai tolerați, ne cerem scuze că ne suportați. Cuprinzele din Iași, suntem ca niște frați, sectorul ultra este la garaj. Cuprinzele din Iași, suntem ca niște frați, sectorul ultra este la garaj. Vai, ma buoni Nicolai!